Bună ziua și bine v-am găsit la al doilea filmuleț cu geometrii. Deci vom încerca să depășim recordul de 76% făcut de vărul meu. Hai să vedem dacă putem. La levelul figure, deci bănuiesc că nu o să se miște așa de bine, pentru că primul videoclip s-a mișcat cam prost. Ce face? Adică pentru YouTube nu avem ce face. Am încercat acum fac video ca să facem o măcație. Bă, frate, de ce? În comentarii dacă vă place cubul meu, dacă mă arată și la principiu să văd nu, destul de ciudat, pentru că de unde ăla. Bă, de ce ești morul? Bă, deci uitați-vă un pic ce mi se pot acolo. Imaginați-vă că nu știe măcar un level să facă. Adică erau primul level de la geometrii, l-a făcut, dar back completul l-am făcut eu cu 2 vreți, adică, da, s-a chinuit din 20 de atent să-l facă de tine. Uitați-vă puțin ce urmăresc. Bă, de ce mor? Na, nu, așa-l prea de vreme. Asta e toate, dacă nu reușesc, nu știu ce fac. Bine, cu acesta mai dau unul și apoi mai dau puțin, da?
Așa, era partea asta. Dăm asta. La vedeți. Nu! Nu, deci, la revedere, aici am încheiat videoclipul. La revedere și o zi frumoasă!